Imaginează-ți să îți dispară fetița de 4 ani, ca după câteva luni să găsești în fața ușii tale o cutie cu rămășițele 10 dinți, plus niște poze cu hainele ei și corpul ei dezbrăcat. Salutare, fan true crime, azi e zi de traumă și dacă sunteți noi aici, e bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribili criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Doamne, ferește de așa ceva, ne-am întors în Japonia. Facem ce facem și tot în Japonia găsim cele mai teribile crime, cei mai mari psihopați din întreaga lume. Și astăzi vorbim despre The Ratman, despre ucigașul de fetițe, despre Dracula. Nu știu de ce i-au dat numele, adică bine, înțeleg de ce i-au dat numele Dracula, dar să ajungă numele Dracula în Japonia, ok, înțelegem, vorbim despre un om teribil, mai exact despre Tsutomu Miyazaki. Sunt 100% sigură că îl pronunț greșit. Așa că da, spunând toate astea, puneți măcar aia deoparte, nu se merită, știți ceva, puneți-o deoparte. E teribil ce se întâmplă, vorbim despre picioare mâncate, mâini mâncate, da. Dar totuși, dacă sunteți subscriber aici, poftă bună! Haideți să începem să vorbim despre copilăria lui, că de cam aici începe totul. Tsutomu Miyazaki s-a născut pe 21 august 1962. Chiar am reținut? Nu pot să cred. El s-a născut în această familie destul de stabilă financiar. Părinții lui și bunicii lui aveau această companie de ziare, făceau tot felul de ziare și era o companie destul de cunoscută, deci stăteau foarte bine financiar vorbind, dar pe plan emoțional stăteau teribil. Părinții lui nu-i dădeau absolut deloc atenție, tatălui mereu mergea la muncă și din cauza asta au trebuit să îi angajeze o dădacă, care aparent această dădacă avea niște probleme mentale, adică avea un fel de dizabilitate mentală și singura persoană din viața lui care îi cam dădea puțină iubire era bunicul său. Țin să menționez că pe lângă toate lucrurile astea, Tsutomu s-a născut prematur și aparent, astea sunt doar niște zvonuri, nu am putut să confirm 100%, dar aparent mama lui este sora lui mai mare, adică tatăl lui a agresat-o pe fiica lui cea mare și așa s-a născut Tsutomu. Așa că el s-a născut prematur și avea o dizabilitate la mâini, adică încheieturile și oasele aveau o deformitate și practic mâinile lui nu puteau fi îndoite în sus. Și din cauza acestui lucru, el a fost supus bullying-ului foarte mult în perioada școlii, în perioada în care el avea acești colegi, a fost dat deoparte, a fost izolat și a fost supus bullying-ului, nu numai de către colegi, dar și de propriile surori. Adică la modul își băteau joc de el, îl tachinau foarte mult, mai ales pe faptul că aceste mâini ale lui arătau anormal, să spunem așa. Din cauza că el a fost dat la o parte, a început să devină puțin cam obsedat de animeuri, de reviste, benzi desenate și de manga. Și pe lângă treaba asta, pentru că el a devenit atât de izolat, dar inițial mergea destul de bine la școală, avea note destul de bune, dar după a început să se ducă din rău în și mai rău. Notele lui au început să fie destul de proaste, pentru că el a început să-și creeze o obsesie în a desena el propriile benzi desenate, iar personajul principal, da, eroul poveștilor, era Ratman, omul șobolan, care de fapt nu era un erou, era un om foarte malefic. Bine, un om, un jumătate om, jumătate șobolan. După ce a terminat liceul, a început să lucrează la această fabrică de printat ziare. Și a început să-și strângă bani și s-a întors înapoi la părinții lui să locuiască. Încă îl neglijau, dar nu-i dădeau deloc atenție și a început să ducă o viață atât de mizerabilă încât a și încercat să își ia viața de nenumărate ori. S-a înscris la universitate, a reușit să intre înapoi la această universitate și studia arta fotografiei. Sunt sigură că are alt nume acest curs, dar ați înțeles ideea. A început să facă foarte multe poze și să-și editeze filmele acasă. Și la această facultate, deși el avea peste 18 ani în punctul ăsta, dar vorbim de oameni relativ maturi, colegii lui tot îl supuneau bullying-ului, adică făceau mișto de faptul că avea mâinile în felul ăsta și el era un băiat destul de ciudățel, să spunem așa, și se ducea pe terenurile de tenis să facă poze fetelor fără să le ceară și le făcea poze în partea de jos, adică în zonele intime, iar din cauza asta au început să fie foarte multe zvonuri în această facultate, cum că el o are mică și lumea își bătea joc de el pe treaba asta. Așa că ce a făcut Tsutomu nostru? Și-a creat o obsesie pentru reviste 18+. Acum, o chestie care mă frustrează foarte, foarte tare în perioada aia în Japonia, da, era interzis ca zonele intime, din câte am înțeles, părul pubian era interzis ca să fie făcut public, adică să se pună în reviste 18+, în filmele 18+, așa că deși el cumpăra aceste reviste, zonele intime erau blurate. Vreți să știți ce nu era ilegal în Japonia? Să deții poze, videoclipuri cu zone intime ale Da? Era interzis să arate părul pubian și zonele intime ale adulților dacă venea vorba de
nu exista nicio lege, atunci era anul 1800-1900. Legea s-a implementat dacă să fie ilegal să deții astfel de poze și videoclipuri în 2014. Abia în 2014 s-a făcut ilegală treaba asta. Chiar dacă s-a făcut ilegală, da, s-a implementat această lege, maxima pedeapsă este de 1 an în închisoare sau 10.000 de euro. Bine, în yen, dar l-am convertit eu ca să înțelegem mai bine, ok? 10.000 de euro. Atât. Așa că da, Tsutomu, frustrat că nu poate să vadă zonele intime ale adulților, a recurs la niște lucruri teribile și a devenit obsedat de astfel de materiale cum și na, el făcându-și videoclipurile și pozele singur, în loc să stea să le cumpere, să le găsească, s-a gândit că e mai bine să le facă el acasă. El și-a făcut un plan așa în capul lui, dar nu a reușit să-și pună planul în aplicare până în anul 1988, când Tsutomu are 26 de ani și bunicul lui, singura persoană din viața lui care i-a oferit puțină atenție, puțină iubire, a decedat. Și ăsta este punctul în care, aparent, Tsutomu al nostru, ca să poată să îl aibă aproape pe bunicul lui, s-a dus, i-a luat rămășițele care au fost incinerate și a mâncat din ele, ca să fie mai aproape de el. Omul meu era clar că nu era întreg mental. Cam în această perioadă a început să se certe foarte tare cu sora lui și cu mama lui. Sora lui, vrei să știți de ce s-a certat cu ea? Pentru că, aparent, ea l-a prins pe Tsutomu cum se uita la ea când făcea duș. Și în momentul în care l-a văzut, a început să țipe, iar Tsutomu a luat-o și a dat-o cu capul de pereți. După care s-a dus la mama lui supărată pe el, pe treaba asta și pe faptul că el nu mai lucrează în punctul ăsta și își petrece 24/7 editând și făcând poze. Și mama lui mereu îl certa pe treaba asta, așa că ce a făcut? A atacat-o și pe ea. Tsutomu, bineînțeles, s-a dus și s-a mutat într-un apartament al lui, da? De fapt, era un bungalow, care practic este un fel de casă, apartament, un apartament, dar e o încerc să explic eu, nici măcar, da, ați înțeles ideea, s-a mutat singur. Iar în același an, la o zi după ziua lui de naștere, s-a gândit, trebuie să-mi fac un cadou singur. Nu am pe nimeni în viața asta care să-mi facă un cadou, mi-l fac singur, știi ceva? Și care este cel mai frumos cadou pe care pot să mi-l fac? Să-mi găsesc, nu știu, un personaj principal în aceste videoclipuri și poze. Așa că da, în august 1988, Tsutomu își găsește prima victimă și, din păcate, este o fetiță de 4 anișori. Numele este Mari. Iar Mari a noastră dispare. Și bineînțeles că autoritățile au început să o caute peste tot, să pună anunțuri, să facă tot felul de reportaje, să o caute cu diferiți câini, cu elicoptere și nu găsesc absolut nimic. Haideți să vă spun ce s-a întâmplat de fapt și de drept cu Mari. Ea cu câteva zile a ieșit în fața casei să se joace și ăla este momentul în care Tsutomu se apropie de ea și îi spune că poate să o ducă într-un loc mișto să se joace. Iar săraca fetiță avea 4 anișori, foarte inocentă, a acceptat și s-a urcat în mașina lui Tsutomu. A dus-o cu mașina în niște dealuri care erau niște dealuri împădurite și era destul de pustiu acolo. Facem o mică paranteză pentru că YouTube nu m-a lăsat să postez ce am zis inițial în acest videoclip, așa că a trebuit să refilmez ce s-a întâmplat cu săraca fetiță. După ce trec în jur de 30 de minute, cea mică realizează că nu se duce într-un loc mișto și a început să țipe și să plângă. Așa că psihopatul nostru nu a stat foarte mult să se gândească și a strâns-o atât de tare până a lăsat-o fără suflare. Ca după să o lase fără haine și să de corpul ei. Înainte să o îngroape între munți, s-a asigurat să-i facă niște poze, dar în diferite moduri, în diferite, vă puteți imagina în ce moduri, și i-a luat hainele acasă ca drept trofeu. După ce trec câteva zile în punctul ăsta, Tsutomu realizează că nu poate să o lase acolo pentru că, cine știe, poate o găsește cineva, așa că se întoarce înapoi. Vă puteți da seama în ce stadiu era cea îngropat între munți, dar a luat-o de acolo și a dus-o acasă, ca după să-i păstreze mâinile și picioarele în dulap pentru mai încolo, o să vă zic acum ce a făcut cu ele, și restul să îl ardă în șemineu și tot ce a mai rămas din acest șemineu, da, tot ce a mai rămas nears, le-a păstrat pentru mai încolo, avea să le folosească. O să vă zic mai acum și o să ne întoarcem la această poveste, dar trecem mai departe. 2 luni mai târziu, Tsutomu atacă din nou. De data asta avem o fetiță de 7 anișori, numele este Masami. Iar Masami a noastră mergea acasă pe un drum de țară destul de pustiu, după care Tsutomu trece pe lângă ea cu mașina, se oprește și îi oferă să o ducă acasă în siguranță. Masami, bineînțeles că acceptă, se urcă în mașină și, ce să vedeți, surprize, nu o duce acasă. Ea avea să sfârșească exact în același mod în care a sfârșit și Mario, o duce printre aceleași
dealuri, o lasă fără suflare, o lasă fără hăinuțe, îi agresează corpul neînsuflețit, doar că de data asta nu s-a mai obosit să scape de rămășițe și a îngropat-o printre acele dealuri. 2 luni mai târziu avem o altă victimă. Nu știu când o să... De fapt știu când o să se oprească. Nu vă zic când o să se oprească, ok? Avem o altă fetiță pe nume Erica care avea 4 anișori. De data asta este ceva diferit la această fetiță pentru că a reușit să o ia deoparte cât se juca într-un parc. Și când a luat-o deoparte, avea acest aparat foto, da? Și acest aparat foto îl arată Ericăi și e ceva de genul, hei, vreau să-ți fac niște poze, știi, ești foarte drăguță. Și Erica acceptă, îi face aceste poze, după care îi sugerează să se ducă cu el în mașină ca să-i facă mai multe poze în această mașină și când se urcă pe bancheta din spate, o dezbracă, îi face 10 de poze ca după să o lase fără suflare și să îi agreseze corpul neînsuflețit. De data asta îi leagă mâinile și picioarele. Ei în momentul ăsta se află într-o parcare, da? O parcare puțin mai pustie, să spunem așa, nu prea sunt mulți oameni acolo. O leagă de mâini și de picioare, o pune în acest cearșaf și o transferă în portbagaj. În momentul ăla el voia să pornească mașina și să plece către aceleași dealuri ca să o îngroape în același loc unde a îngropat-o pe cea dinainte. Doar că în momentul în care încearcă să plece cu mașina, intră cu roata într-o groapă și se blochează, da? Îi se blochează mașina. În momentul în care el realizează că s-ar putea să fie prins, așa că iese din mașină, se duce la portbagaj, ia corpul învelit în acest cearșaf, se duce la marginea parcării unde se află o pădurice și îi îngroapă corpul acolo. Când se întoarce înapoi la mașină, 2 bărbați se află lângă ea. Și acești bărbați s-au oprit lângă această mașină ca să încerce să îl ajute, da? Îi oferă ajutorul, împing mașina din această groapă și Tsutomu pleacă pe drumul lui. Oamenii ăștia nu și-au dat seama că l-au ajutat pe acest psihopat să scape, da? Să plece de la locul crimei. Între timp, familia Ericăi primește o carte poștală și e exact ca în filmele alea, nu știu, practic omul meu a luat cuvinte din ziare, le-a tăiat, le-a lipit pe această scrisoare, dar pe această carte poștală și le-a trimis. Și cuvintele erau în felul următor: Erica, răceală, tușește, gât, odihnă și moarte. Toate aceste cuvinte, nu știu, cred că aveau sens în capul lui. Bine, au relativ un fel de logică. Din câte am înțeles eu, Erica ar fi fost răcită și cam asta era logica scrisorii. Dar ce e clar e că nu aș vrea să fiu în locul părinților. Voi vă dați seama să, nu știu, să dispară fata voastră, să știți că în zonă au dispărut 3 fete. În punctul ăsta autoritățile nu au nici măcar un indiciu, nu au nici măcar o dovadă, nu au nici măcar corpurile fetelor, adică sunt cu speranța că ele încă sunt în viață, ca după dispariție să primești o scrisoare acasă în care unul din cuvinte este moarte. La 3 zile după ce Tsutomu a omorât ultima victimă, se găsește corpul Ericăi lângă această parcare. Și ăsta este, nu știu, primul pas în această investigație, pentru că autoritățile sunt foarte, foarte entuziasmați că reușesc, nu știu, să înceapă investigația, să reușească să găsească niște dovezi, au corpul și dau toate știrile astea, dar toată lumea știe despre ce s-a întâmplat și ce să vedeți, cei 2 bărbați care l-au ajutat pe Tsutomu ies în față, sună la poliție: hei, știți, acum 3 zile am ajutat noi un psihopat să iasă cu mașina dintr-o groapă exact din aceeași parcare. Iar autoritățile sunt ceva de genul: perfect. Ce mașină era? Era o Toyota? Era o Hyundai? Nu cred că era BMW. Una din astea? Nissan, poate? Nu știm ce mașină era. Nici unul din cei 2 nu a reușit să spună concret ce fel de mașină era, mai ales că era noapte când s-a întâmplat și nici măcar culoarea mașinii nu puteau să o descrie cum trebuie. Așa că autoritățile au ajuns din nou de unde au început cu această investigație. Nu au găsit nicio mostră ADN, nu au găsit absolut nimic. E clar că toate aceste 3 dispariții erau legate una de alta și pentru că au găsit un corp, au ajuns la concluzia că și primele 2 victime au avut același sfârșit, dar măcar tot orașul era alertat și știau să-și țină copiii în casă. Februarie 1989, după dispariția primei victime, Mari, tatăl ei iese pe ușă când se împiedică de o cutie și în această cutie se află în felul următor: bucăți din oasele fetiței, 10 dinți, poze cu hainele și părți din zonele intime ale fetiței și pe lângă asta o carte poștală. Pe cartea poștală era exact aceeași treabă, cuvinte scoase dintr-un ziar: Mari, oase, incinerată, investigații, dovediți. Nu pot să-mi imaginez ce este în sufletul acestor
oameni. Trebuie să vă spun, m-am uitat la câteva reportaje, o să vi le pun aici, dar practic la un moment dat autoritățile declară că acele rămășițe, acele bucăți de oase nu sunt ale victimei, nu îi aparțin fetiței, iar mama ei a ieșit în public să spună că are speranțe că fata ei este încă în viață și că persoana care i-a trimis această cutie este malefică, este sigur că este cel care i-a răpit fetița, dar încă are speranțe că este în viață. 全部を信用することはできないです。ただ文書はやはりマリを連れて行った人が書いたものだと思います。これが人間としてこんなことがどうしてできるの？ Câteva zile mai târziu, secția de poliție primește o scrisoare. Scrisoarea este bine înțeles din partea lui Tsutomu. Eu am pus cutia în fața ușii familiei. Eu am ucis-o pe Mari. Eu am făcut totul singur de la început până la sfârșit. Părinții ei încă au speranța că fata lor e în viață. Trebuia să scriu această scrisoare ca mama ei să nu aibă speranțe false. Vă repet, rămășițele sunt ale lui Mari. Și pe lângă această scrisoare, bineînțeles că era o atașată cu Mari fără suflare, dezbrăcată. 3 săptămâni mai târziu s-a declarat că acele rămășițe erau de fapt 100% ale acestei fetițe și s-a confirmat că este într-adevăr decedată. În acest reportaj în care părinții implorau ca acest psihopat să le dea niște răspunsuri, au spus că aceste rămășițe au fost puse una lângă alta, dar aceste oase, și au descoperit că mâinile și picioarele nu erau acolo. Țineți minte, le-a păstrat el în dulapul lui ca trofee? Mâinile și picioarele nu erau acolo. Nu știu dacă era mama sau tatăl ei, dar unul din părinții fetiței au spus că au nevoie de restul rămășițelor ca să poată să o îngroape împreună cu ele, pentru că altfel nu va putea merge sau mânca când ajunge în rai. 遺骨の中に手と足がなかったような気がするんです。そうしますと天国に行っても歩けないんです。物を食べることもできないんです。ぜひもしあるんであれば全部返していただきたい。そして天国で歩けるように食べられるようにしてあげたい。 Mi s-a rupt sufletul la acest... Mi s-a rupt sufletul. N-ai cum. Pentru următoarele luni, mai exact pentru următoarele 8 luni de zile, familiile au început să primească diferite scrisori în care îndetalia acest psihopat cum s-a uitat la corpurile fetițelor, cum intrau în putrefacție, cum încerca, nu știu, să le pună în diferite poziții, să le facă poze, să le filmeze. Și la un moment dat una din scrisori a spus în felul următor: am încercat să-i pun brațele încrucișate pe piept, dar nu le puteam mișca deloc pentru că deja intrase în putrefacție. A început să pută teribil și părea de parcă e făcută din apă. După care familiile victimelor au început să primească apeluri telefonice extrem de ciudate, adică psihopatul nostru suna, da, oamenii mei răspundeau și din momentul în care răspundeau nu spunea absolut nimic. Se auzea un respirat și atât. După care familiile închideau și omul meu suna în continuu. Oamenii mei răspundeau exact aceeași treabă, se auzea un respirat, după care închideau. Și făcea lucrul ăsta ca să se asigure că familiile răspund în continuare. Altfel nu se oprea din sunat. La un moment dat ar fi sunat și se auzea de parcă vorbea o total altă limbă, o limbă inventată de el, ca după să râdă isteric. Mi se face pielea de găină. E exact ca într-un film de groază. Dar da, în aceste 8 luni de zile, pe lângă faptul că tortura aceste familii și se uita la toate aceste știri și a dat seama că a scăpat basma curată și a petrecut 24 din 7 să editeze pozele și videoclipurile cu aceste fetițe. Aceste fetițe care, țin să menționez, nu erau în viață. Ajungem în vara lui 1989, mai exact pe 1 iunie, când Tsutomu s-a dus la o școală primară și s-a dus pe terenul unde se jucau mai mulți. A luat această fetiță de 5 ani deoparte și a convins-o să se dezbrace și să îi facă poze. Moment în care niște adulți trec pe acolo, îl văd pe Tsutomu și îl amenință, iar el reușește să scape. Eu nu înțeleg cum oamenii ăștia au dat descrierile, da? Au fost mai mulți martori și au dat descrierea la poliție, dar totuși nu aveau nici măcar un singur indiciu despre cine este acest om. S-au dat aceste informații la știri, s-au dat publicului, în ziare. Nimeni nu a putut să iasă în față și să zică: hei, știți, știu eu un psihopat care nu face absolut nimica, are și niște dizabilități pe lângă lucrul ăsta, este foarte izolat de lume, iubește să facă poze și videoclipuri și pe lângă treaba asta este o posibilitate ca să aibă și o colecție cu reviste și filme cu... Mi se face scârbă, mi se face rău când aud că lucrurile astea... Cum putea
puteau să fie, cum poate să fie legal să deții astfel de lucruri? Cum? Oamenii mei se gândeau, e common sense, e logic că nu poți să deții astfel de lucruri, dar nu e ilegal. E exact aceeași treabă, v-am mai zis într-un videoclip la un moment dat, că o persoană să mănânce o altă persoană nu este ilegal în America, în UK, în mai multe state, pentru că tu, ca să ajungi să faci lucrul ăsta, trebuie să tai o persoană, trebuie să o, nu știu, să o răpești și deja lucrurile astea sunt ilegale. Așa că e de la sine înțeles că a mânca-o nu este ok, dar nu este ilegal, nu este implementată legea. Exact aceeași treabă cu aceste materiale cum e logic că tu, ca să ajungi să faci astfel de lucruri, trebuie să agresezi, trebuie să îi răpești, trebuie să îi obligi să faci lucrurile astea și automat nu e ok să deții și poze cu ele, dar nu este ilegal. Are sens ce am zis? În capul meu a avut sens, ok? Dacă n-are sens, explicați voi în comentarii. Dar da, Tsutomu a reușit să scape după ce a agresat această fetiță, că până la urmă este o agresiune, așa că 5 zile mai târziu s-a enervat și a reușit să ademenească la el în mașină o altă fetiță de 5 anișori. Numele acestei fetițe era Ayako și Ayako s-a dus la el în mașină după ce i-a spus că vrea să-i facă mai multe poze și exact ca primele 3 victime a lăsat-o fără suflare, a dezbrăcat-o, i-a agresat corpul, doar că de data asta, voi vă dați seama, au trecut 8 luni de zile în punctul ăsta și omul meu a ținut în el toată această furie, da, tot acest entuziasm de a face lucrurile astea cu fetițe, doar că data asta nu i-a mai luat corpul să-l arunce prin păduri, a luat-o acasă. Pentru următoarele 2 zile s-a folosit de corpul nesuflețit al acestei fetițe, i-a făcut 10 și 10 de poze și videoclipuri ca după corpul să intre în putrefacție și să-l taie în mai multe bucăți. I-a dat capul jos, i-a dat mâinile și picioarele, ca după să ia acest torsoda, care nu mai avea nici mâini, nici picioare, nici cap, l-a dus într-un cimitir apropiat și capul l-a îngropat în această pădurice din jurul casei sale. Pentru următoarele zile s-a folosit de mâinile acestei fetițe. Și când zic că s-a folosit, mă refer că a luat și a băut lichidele din aceste mâini. Și oamenii mei spuneau că sunt, știți voi, lichidele roșii din corp, dar eu nu pot să-mi imaginez ce gust aveau, având în vedere că a stat 2 zile și a intrat în putrefacție. S-a auzit ceva în această cameră. Mi-a intrat o pisică? Sau sunt fantomele? Mă bântuie Tsutomu. Și bineînțeles că lucrurile astea nu erau de ajuns, a luat mâinile și le-a gătit și le-a și mâncat. Hai că măi, dacă tot am ajuns în punctul ăsta, am răpit, am omorât, știți voi, am făcut ce am făcut. De ce să nu mai și mănânc din ele, nu? Mi se face scârbă. Mi s-a făcut scârbă, de fapt, mi s-a întors stomacul pe dos. Și deja fac videoclipuri de genul de 2 ani de zile și rare ori mi se întâmplă să mi se întoarcă stomacul pe dos la cazuri. Teribil. Japonia, it's on another level. Și am văzut cazuri mult mai grave decât atât. Dar e ceva cu Japonia care mă înspăimântă. Dar da, a făcut lucrurile astea, a scăpat de tors, a scăpat de cap, a mâncat din mâini, picioarele le-a păstrat ca suvenir în dulapul lui și după 2 săptămâni a cam realizat că, măi, stai așa puțin, s-ar putea ca autoritățile să găsească rămășițele, așa că s-a dus și le-a recuperat, da, le-a recuperat, le-a adus acasă, ce a rămas din ele, bineînțeles, le-a pus într-o pungă, a declarat că miroseau teribil și, sincer să fiu, îl cred, le-a pus în această pungă și le-a pus în dulap, lângă mâinile și picioarele primei victime pe care a făcut-o cu 8 luni în urmă. Ajungem cam pe la sfârșitul acestei aventuri a lui, mai exact în iulie 1989, când se duce în acest parc unde se jucau 2 fetițe. Erau 2 surori, una avea 9 ani, una avea 5 anișori și la un moment dat Tsutomu s-a uitat la cea de 9 anișori și a zis: așteaptă-mă aici că mă întorc înapoi. A luat-o pe cea de 5 anișori de mână, a dus-o mai departe, da, într-un fel de, nu știu, în acești boscheți din acest parc, a dezbrăcat-o pe fetiță și a început să-i facă poze. Moment în care cea de 9 anișori s-a dus repede la tatăl ei să îl anunțe ce s-a întâmplat, că cineva, da, un stranger danger a venit și a luat sora de 5 anișori la o parte, așa că tatăl ei vine grăbit, bineînțeles, să vadă ce se întâmplă și aparent l-a găsit pe Tsutomu cu obiectivul de la cameră înăuntrul zonei intime al acestei fetițe. Bineînțeles că tatăl s-a năpustit peste Tsutomu, dar a început să-l bată cu pumnii și cu picioarele, dar Tsutomu a reușit să se ridice și să plece de acolo. A fugit, a reușit să scape. Dar vreți să știți cât de idiot este? A fugit de acolo, în aceeași seară se întoarce la acel parc să-și recupereze mașina. Vreți să știți cine l-aștepta în parc? Autoritățile. Bineînțeles, nu înțeleg ce a fost în capul lui, dar autoritățile l-au așteptat acolo, l-au arestat pe loc și ăla a fost momentul în care Tsutomu a recunoscut absolut tot. A zis: da,
eu sunt omul șobolan, eu sunt cel care a făcut ceea ce a făcut și bineînțeles că a început o vâlvă, ca de obicei. Social media, bine, era social media în 1990, nu, ziarele, știrile, știți voi, a nebunit toată lumea. Aparent pe una din fetițe ar fi ucis-o la nervi după ce aceasta a comentat despre mâinile lui ciudate. Și în momentul în care a strâns-o de gât, s-ar fi uitat la ea în ochi și a zis: asta se întâmplă copiilor care spun lucruri de genul. În casa lui au găsit o colecție de peste 60.000 de poze și filme. Nu vă panicați că nu toate erau cu minori, majoritatea erau de fapt filme de groază, manga, anime-uri și thriller-uri, dar erau destul de multe filme, videoclipuri, poze cu minori care erau sau nu erau victimele lui, dar ce e clar este că este dezgustător, de o colecție întreagă. Procesul a durat 7 ani de zile, bineînțeles că el a fost examinat de mai mulți psihologi și 2 dintre ei au ajuns la concluzia că este perfect sănătos, dar al 3-lea a spus că suferă de schizofrenie și că are personalități multiple. 4 mai exact, printre care unul din ei fiind omul șobolan, cel care ar fi comis toate aceste crime. Deși el a fost diagnosticat cu aceste lucruri pentru că primii 2 psihologi nu au găsit nimic anormal la el, Tsutomu a primit pedeapsa cu moartea. Tatăl lui, după ce a auzit acest verdict, și-a luat viața singur și, sinceră să fiu, am văzut mai multe documentare, mai multe videoclipuri cum oamenii spun că tatăl lui și-a meritat-o. Și asta pentru că a agresat-o pe fiica lui cea mare și că Tsutomu a fost rezultatul acestei agresiuni. Și că dacă tatălui nu făcea lucrul ăsta, Tsutomu nu s-ar fi născut. Și nu ajungeam în punctul ăsta ca să vă povestesc eu despre el. Bineînțeles că s-au făcut mai multe apeluri ca omul meu să nu primească pedeapsa cu moartea și foarte mulți oameni erau revoltați că el chiar a fost găsit vinovat pentru lucrurile astea, având în vedere că el era bolnav mental, iar în 2006 a avut ultimul apel, a fost refuzat și în iunie 2008, destul de recent, dacă stau să mă gândesc, la 19 ani după ce a comis ultima crimă, Tsutomu a fost spânzurat în închisoare. Acum, o chestie care mă fascinează, să fiu sinceră, vreau să fac, după ce termin videoclipul ăsta, vreau să fac un videoclip pe TikTok despre treaba asta. Probabil o să vedeți videoclipul ăla până postez eu acest videoclip, dar practic în Japonia, până în ziua de astăzi, pedeapsa cu moartea funcționează în felul următor. Deținutul nu știe data în care va fi supus pedepsei. Nu știe data, nu știe că ziua va veni până în dimineața acelei zi, da? Se trezește într-o dimineață, hei, astăzi este data setată. Mi se pare destul de teribil că, adică nu teribil dacă omul meu a făcut o crimă teribilă, da, cum a făcut și Tsutomu în cazul ăsta, mi se pare că este o tortură psihică. Să știi că vei fi omorât în următorii ani, dar nu știi ziua exactă. Și după, este dus în această încăpere, da, care are această gaură în pământ, ești deasupra acestei găuri care este acoperită, da, ești pus cu funia la gât și 2 ofițeri de poliție au câte un buton fiecare, da, unul într-o parte, unul într-o parte. Camera este întunecată, el este acoperit și când se dă startul, să spunem așa, cei 2 ofițeri apasă pe butoane în același timp ca să nu se știe care din ei a fost cel care a apăsat primul pe buton, ca să nu se simtă ei vinovați că sunt responsabili pentru moartea acestui deținut. Ca după amândoi ofițeri să primească o săptămână de vacanță ca să-și revină psihic din această execuție. Și mi se pare extrem de interesant, mi se pare fascinantă toată treaba asta. Nu știu, să nu lase pe cineva să se simtă vinovat că a omorât un deținut. Foarte, foarte interesant. Bineînțeles că foarte mulți oameni care au protestat, da, s-au deschis tot felul de fanpage-uri, foarte multe fetițe care, știți voi, îl idolatrizează, ca de obicei, nu înțeleg care este problema oamenilor și problema oamenilor în general. Dar pe lângă treaba asta, foarte mulți oameni revoltați că a primit această pedeapsă cu moartea, când de fapt el ar fi trebuit să fi fost forțat să mănânce o travă de șobolani și să moară în felul ăsta. Și mi se pare ironic, foarte, foarte ironic, dar da, bineînțeles că nu a murit în felul ăsta. Și ultimele lui cuvinte înainte să fie omorât au fost: spuneți-le oamenilor că am fost un om bun la suflet. Da, deduceți din acest videoclip că era un om foarte bun la suflet. Bineînțeles că familia lui a avut de suferit și compania de ziare pe care o dețineau a intrat în faliment, a fost închisă. Toate locurile unde aceste fetițe, da, au avut de suferit au fost închise și drumul către acele dealuri, către acea pădurice a fost închis. Nu mai poți intra cu mașina, sunt camere de supraveghere peste tot, deși lucrul ăsta s-a întâmplat în 1989, da, deci e destul de, nu știu, 1989, 2002,
30 și ceva de ani în urmă. Mi se pare că 1989 nu e atât de înapoi, nu este atât de mult, dar îmi dau seama cât de repede a trecut timpul. În 2024. Urmează să intrăm în 2025 imediat. Teribil. Dar da, atât a fost acest caz. Sunt tare curioasă dacă știați deja de el. Sunt sigură că foarte mulți dintre voi știați deja de el. Am primit această sugestie de nenumărate ori. Nu știu de ce încă nu apucasem să fac despre el. Eu una nu prea am auzit. Cred că am făcut un caz despre el pe TikTok acum ceva timp în urmă, pentru că mi-aș cerut să fac despre The Ratman, dar de fapt The Ratman despre care cereați voi în perioada aia era un videoclip fake, bineînțeles, cu un om care arăta ca un șobolan, deși mă stau mă gândesc, n-arăta șobolan. Arăta un om al peșterii. Dar da, sunt tare curioasă dacă știați deja de el și dacă știați deja și a stat aici doar pentru fața mea. Apreciez din suflet, apreciez enorm. Mulțumesc că a stat aici până la sfârșit să mă vedeți pe mine cum vorbesc. Ador din suflet. Nu uitați să lăsați un like, comentariu și share. Mă ajută enorm de mult să creștem acest canal. O să începem să postăm din ce în ce mai des, din ce în ce mai mult, să ne implicăm din ce în ce mai mult în acest canal și în celălalt canal pe care le avem, care se numește Mia și Ceci. Nu uitați, veniți și acolo, by the way. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok și Twitch. Ce voiam să vă mai spun? Lăsați-vă părerea în secțiunea de comentarii, sunt tare curioasă ce credeți despre acest caz, iar până trauma viitoare, stay safe. De ce? Eu știu că omul meu a fost supus bullying-ului și a fost destul de izolat când era mic, dar eu personal cunosc oameni care au fost supus bullying-ului și au trecut prin niște chestii teribile. Nu mai zic oameni care au avut niște copilării dezgustătoare din partea părinți care n-ar trebui să aibă dreptul să aibă copii. Sunt foarte multe cazuri de genul, multe cazuri în care copiii sunt bătuți și agresați și n-ajunge nimeni să facă lucruri de genul. N-ajunge nimeni să ia și să omoare oameni, să-i taie, să-i mănânce, să le bea lichidele roșii. Peace, bye.